și bine te-ai regăsit la canalul meu, eu sunt Diana și astăzi vom face un videoclip în care o să desfacem figurina cu Onceau. Adică aceasta, abia așteptam să o desfac. E foarte, foarte drăguță, are și o perie pentru păr și aici este Mia, așa că haide să-l desfacem. Aici avem peria, este o periuță foarte mică de păr. Aici era o inimioară. Și aici îl avem pe Onceau. Care venea cu accesorii de păr. Aici este un cristal roz, unul albastru și unul roz mai deschis. Iar aceasta este pana lui Ono, pe care Onceau o purta în păr. Îmi place foarte mult fundalul de la această jucărie. Are un râu și niște plante și aici e Mia. Bun. Haideți să vedem jucăria în sine. Așa arată Onceau. Are ochii verzi. Are un corn auriu. Părul, pe care am să îl desfac. Este legat într-o codiță. Aici sunt aripile care se pot mișca. Are o codiță foarte frumoasă și are buline cu muf pe corp. Pe ambele părți. Copitele sunt mov și este o figurină foarte drăguță. Haideți să-i punem accesoriile în păr. Haideți să vedem dacă îi putem pieptena părul cu această perie. Se poate. Are un păr foarte frumos. Haideți să-i punem câteva accesorii. Aici este pana lui Ono. E mov. Și pe spate are această bandă care se lipește de păr. Ce drăguț arată! Aici sunt și cristalele. Unul este albastru cu auriu. Are aceeași bandă pe spate să se poată lipi de păr. Și sunt făcute din plastic.
Aici este și cel roz. Și cam așa arată o înceau cu cristale în păr. Bineînțeles, le putem pune și pe codiță dacă vrem. E foarte drăguț. Mie îmi place foarte mult această jucărie. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să mi lăsați un like. Și să-mi scrieți în comentarii dacă și vouă v-a plăcut de Onciao. Ne vedem în următorul videoclip!